Pentru Capricornii mei frumoși, dragii mei Capricorn, voi cei care știți că aveți Capricornul în casa 1 sau ascendent Capricorn, dacă nu vă cunoașteți carta natală sau ora nașterii și doar știți că sunteți născuți în zodia Capricorn, asta e, puteți să ascultați, nu garantez să coincidă în totalitate tot ceea ce voi spune, însă, na, eu nu pot să fac mai mult de atât. În ceea ce privește această configurație, la voi se activează axa creativității, casa 5, casa 11 și axa valorilor sau a resurselor, da? Casa 2 și casa 8. În ceea ce privește luna nouă din Taur, care a avut loc, pardon, pe 27 aprilie 2025, această configurație va fi activă sau va rămâne activă până pe 12 mai, așadar nu contează că eu am preferat să pornesc aceste explicații începând cu luna nouă din Taur, pentru că este momentul în care fiecare dintre noi plantăm sămânța unei intenții într-o anumită zonă a vieții noastre. În ceea ce vă privește, vorbim despre casa creativității, a copiilor, a proiectelor voastre creative și aici este intenția pe care, sau sămânța de intenție pe care voi este bine să o plantați în această perioadă, în legătură cu, de ce nu, un proiect creativ, în legătură cu nu știu, un hobby pe care îl ai, de ce nu, copii, dacă vreți să faceți în această, sau să rămâneți însărcinați în această perioadă, pentru că aici vorbim despre fertilitate cu taurul în casa 5, dacă nu vreți să rămâneți însărcinați, fiți foarte atenți pentru că energia este una foarte, foarte fertilă, da? Așadar, aici vorbim despre a pune o sămânță, a planta acea sămânță de intenție, dar această plantare are nevoie de răbdare, obiectivitate, deci să fie ceva foarte obiectiv, nu poți să plantezi o sămânță de visare, pur și simplu, să aibă, într-un fel sau altul, o certitudine că vei putea culege roade după 6 luni de zile, da? Trebuie tratată această sămânță cu perseverență, cu răbdare, și casa 5, în afară de copii, creativitate, proiecte și așa mai departe, se ocupă și cu, hai să spunem așa, sau conține, că este casa leului, în origine conține strălucirea noastră, ego-ul nostru, eu-ul nostru vrea să se manifeste, vrea să strălucească și așa mai departe. Este uh, o casă care conține acest ego al nostru. Acum, pentru unii dintre voi, dacă sunteți mai timizi de înfire, pentru că există și persoane timide pe această planetă, aici e ca și cum puteți să plantați sămânța intenției de a fi, într-un fel sau altul, mai vizibili, mai îndrăzneți, mai tupeiști, de ce nu, în următoarea perioadă, da? Cu respectul și seriozitatea taurului, da? Adică a energiei taurine, mă refer. Nu e vorba de a începe să fiu așa nesimțit, că nu e despre asta, e despre, ok, plantez intenția de a mă arăta așa cum sunt eu, serios, sobru, de ce nu, însă să mă arăt, să mă exteriorizez. Nu mai stau închis, singuratic aici cumva. Casa 5 este un fel de casă de privată, da? Prefer să stau cu mine. Însă e un bun moment să plantați intenția de a vă face un pic mai vizibili. Dacă vorbim despre ego, pentru că este casa ego-ului și vorbim despre
alții dintre voi care aveți un ego foarte mare, cu taurul acolo, cu energia taurină, ego-ul se poate manifesta într-un fel sau altul sub o formă inflexibilă, da? Adică am un ego inflexibil, nu-mi spune ce trebuie să fac, nu-mi spune ce fel să gândesc, nu-mi spune, da? Toate aceste lucruri pot avea legătură cu energia taurină, tipic taurină, însă cu luna nouă e ca și cum poți planta sămânța de intenție în a fi obiectiv și realist, da? În ceea ce privește ego-ul tău, care este cumva așa foarte fixist, pentru că aici avem o energie fixă, într-o casă fixă, în care conține un ego, care poate fi foarte fix sau fixist, da? Așadar, aici e vorba despre uh, a planta acea sămânță de intenție. Să nu uităm că Uranus, da, Uranus se află în casa 5-a de aproape 6 ani de zile și va face acum în iulie un pas către casa voastră 6-a, însă se va întoarce înapoi și poate că de 6 ani de zile vă simțiți presați sau presionați, nu știu cum e corect, tensionați unii dintre voi, simțiți așa cum sunteți presați de viață, de, nu știu, de tot ce e în jurul vostru, să fiți mai, să schimbați anumite lucruri, pentru că Uranus cere schimbare și el, să schimbați anumite lucruri fixiste în interiorul vostru, încrustate, da? Care nu vă ajută, de fapt, să fiți creativi, pentru că aici, cu Taurul în casa 5 e posibil să existe lipsa creativității, pentru că Taurul e atât de serios și el muncește într-un fel, energia taurină, da? Atât suntem de concentrați pe a face doar lucruri concrete, nu ne dăm voie să avem un hobby, nu ne dăm voie să avem, nu știu, timp în care să creăm anumite lucruri, nu ne dăm voie să visăm, aici foarte mare fixare pe seriozitate într-o casă a creativității, da? Se înțelege ce vreau să zic, nu? Uranus a încercat săracul de 6 ani de zile să vă tot pună niște, nu știu, să vă tot înțepe, să vă împingă de la spate. Haide, haide Capricorn, ne punem nași, creează ceva, îndrăznește să ieși din zona de confort. Taurul înseamnă zona de confort, îndrăznește să te arăți, îndrăznește să îți dai voie să strălucești. Casa 5 este o casă de strălucire în care, într-un fel sau altul, avem nevoie să, sau ne dorim să fim vizibili, da? Așadar, încercați să vă gândiți dacă în acești 6 ani de zile cu Uranus în Taur ați putut face anumite schimbări în ceea ce privește această ieșire din zona de confort care v-a cerut-o Uranus, pentru că acum puteți din nou să faceți intenția în care să ziceți, da, vreau să ies din zona de confort. Pentru că intenția întotdeauna e a noastră. Nici o planetă și nici o altă persoană, inclusiv din exterior, nu poate să ne schimbe pe noi înșine. Doar noi suntem singurii care putem să facem schimbări. În momentul în care conștientizăm anumite lucruri la noi și, bineînțeles, ne dorim să trăim diferit, pentru că Uranus vine întotdeauna cu ceva diferit, nou, da? Cu noutate în viața noastră. Aici vorbim despre creativitate și autenticitate în casa 5-a. Indiferent că tu ești o persoană sobră, serioasă, nu contează. Este foarte ok să fie așa, pentru că energia taurină este o energie de încredere, ești persoană de încredere. Însă, nu mai fi atât de sobru, mai glumește și tu. Dă-ți voie să spui câte o prostie, așa cum zic eu câteodată, nu? Pe la voi pe aici, pe canal. Dă-ți voie, de ce să nu fii autentic? Atât Uranus cât și casa 5 cere autenticitate. E ca și cum aici acea seriozitate, acele glume englezești, nu? Umor englezesc, cum s-ar zice. Dacă ai acel umor englezesc și deranjezi, încearcă să observi acest lucru și să faci anumite schimbări în privința asta. Eu am cunoscut capricorni care au un umor englezesc
Dar dacă tu spui o glumă despre el, ia foarte personal și se deranjează foarte tare, da? Așadar, încercați să observați anumite lucruri, că despre asta este vorba pe acest canal, să încercăm să conștientizăm. Tensiunea, să spunem așa, vine în legătură cu casa 11 cu Lilith, care se află aici în casa ta 11 în Scorpion. Casa a 11 are legătură cu grupurile de persoane, pot fi prieteni, are legătură cu uh, o viziune de viitor, de ce nu, poate fi. Însă tensiunea se poate manifesta, hai să spunem așa, între tine și anumite persoane, ca să zicem așa, un grup de persoane. Poate fi vorba despre o comunitate, ori o comunitate care vă oprimă, voi vă simțiți cumva oprimați de această comunitate sau acest grup de persoane, fie ei prieteni sau cine or fi. Putem să vorbim despre o certă dominare, control sau manipulare din partea unor persoane, ori tu hai să spunem așa, simți. Trebuie să facem diferența, cum am spus în introducere, trebuie să conștientizăm dacă într-adevăr această tensiune care se întâmplă în momentul de față este o proiecție de-a mea, cred, pentru că o iau personal, cred că acele persoane încearcă să mă domine, să mă controleze, să așa, sau într-adevăr este așa, pentru că acțiunile pot fi diferite. Ori va trebui să mă apăr de acele persoane, ori va trebui să conștientizez și să mă eliberez de această, hai să numim, obicei, acest obicei de a lua totul personal. Depinde, pentru fiecare dintre noi poate fi diferit. Însă, tensiunea va fi între voi și un grup de persoane sau o comunitate din care faci parte, în care simți că ești oprimat de acele persoane, manipulat, dominat și așa mai departe, sau, de ce nu, o faci tu. Tu ești cel care încerci să domini o comunitate, să manipulezi o comunitate sau să, știu și eu, să controlezi, de ce nu, o comunitate. Aici, confruntare între tine și o anumită comunitate. Cu Marte, aici în casa a 8-a, putem să vorbim despre rezolvarea unor conflicte interioare. Casa 8 este casa cea mai intimă din fiecare dintre noi, unde se află fațetele noastre cele mai ascunse, pe care nu vrem să le exteriorizăm, nu vrem să intrăm în contact cu ele, nu ne plac, da? Și se consideră casa crizei care cere transformare, schimbare, moarte, transformare. Este casa Scorpionului în origine. Însă, aici vorbim despre conflicte interioare pe care le ai în legătură cu leul, energia leului în casa a 8-a. Putem să vorbim de conflicte interioare pe care le ai pe care ți le provoci singur din cauza dorinței inconștiente, interioare, de a te afirma, dorință de afirmare, aroganță, putem să vorbim aici, narcisism, egoism, partea negativă a leului, da? Asta este fațeta obscură care se află în casa ta a 8-a. Fațeta obscură are legătură cu partea negativă a leului. Așadar, toți cei care știți că aveți, sau poate nu știți și poate ar trebui să intrați în interiorul vostru și să acționați către a vă rezolva conflictele interioare care au legătură cu aroganța, narcisismul, egoismul și nevoia de afirmare și de aplauze, da? Astea sunt părțile negative ale leului. Intrați în contact cu acele fațete ca să le puteți transforma, să le puteți schimba. Cu Marte, acolo este ca și cum acum este momentul perfect, oportun să intri în contact cu aceste fațete obscure
pentru că se activează cumva, da, se activează casa a opta din toate părțile, se activează pentru ca tu să treci la acțiune și nu a exterioriza, e ca și cum îți arată presiunea de pe cer în momentul de față, această tensiune, pătratul ăsta dublu, indică presiunea interioară pe care tu o simți în momentul de față, care îți va da indicii că în interiorul tău există emoții destructive, da? Cu care ți este greu să intri în contact. Acele emoții despre care vorbeam, de aroganță, egoism și așa mai departe, însă cu Marte aici prezent în această casă, poți activa voința personală pe care o ai, curajul, energia toată să o pui acolo, să intri în contact cu acele emoții negative, să le eliberezi într-un fel sau altul. Pentru că atunci când aducem la suprafață, aducem în lumină anumite emoții destructive pe care, sau care ne distrug, de ce nu? Pentru că ne țin într-o criză constantă, da? Aici ne țin într-o criză constantă interioară din care nu putem să ieșim și atunci vorbim despre a le scoate în lumină acele fațete obscure și în instantaneu, când recunoaștem acele fațete, se începe procesul de transformare. Nu trebuie să facem mare lucru, da? Pentru că atunci când vorbim despre casa morții, a transformării și a contacta cu ceea ce se află obscur în tine, toată lumea o ia așa foarte wow, wow, eu nu vreau. Nu este atât de greu. În momentul în care faci procesul de a pune lumină pe acele defecte, să le numim, că e mai simplu de înțeles așa, când apar comportamente arogante, egoiste, narcisiste și eu le văd, pentru că acum am posibilitatea să le văd pentru că le-am făcut conștiente, nu le mai țin sub preș, ascunse, da? În momentul în care sunt făcute conștiente, procesul de transformare se face încet, încet, niciodată nu te transformi de pe zi pe alta, gata, mi-am recunoscut defectele, ăsta sunt, asta e, nu, procesul de transformare este continuu cu acele lucruri care se află în casa noastră a opta. Când ele se activează, noi știm că le avem, le acceptăm, e partea mea obscură, asta e, dar îmi asum că le am și când ele se activează pe negativ, le țin în frâu ca să nu fac un dezastru în jurul meu. Despre asta e vorba. Asta e procesul de transformare, nu e atât de greu. Da. Important e să-l conștient, să înțelegem despre ce ne vorbește. Pluto se află în casa ta a doua, aici, da, vorbim despre casa autostimei, să spunem așa, resurselor noastre și așa mai departe, casa valorilor. Pluto cere transformare. Pluto întotdeauna cere transformare. Casa 8 este o carte de transformare. Deci aici e vorba despre Pluto cere transformare în ceea ce privește planul material sau partea materială a vieții tale sau autostima ta. Da. Cu vărsătorul, ca resursă interioară, energia vărsătorului reprezintă resursele tale interioare, putem să vorbim despre resurse ca având idei originale. Vărsătorul este un semn de aer, care aerul reprezintă mentalul nostru, da? Și este caracterizat pe parte pozitivă ca fiind un geniu sau să aibă idei originale, da? Așadar, una dintre resursele pozitive care zac în tine și care poate tu nu le-ai explorat încă, este că ești un geniu într-un fel sau altul din punct de vedere mental, însă ce faci cu acea genialitate sau acele idei originale pe care le ai? Dacă nu le folosești, Pluto asta cere, să le scoți la suprafață, să le folosești ca resurse înnăscute în tine, da? Pentru ce? Pentru a-ți îmbunătăți partea materială sau zona materială a vieții tale, da? Acum, pe negativ,
Pentru că Pluto nu vine să distrugă și să transforme nimic din ceea ce este bun în interiorul nostru. Dimpotrivă, se ocupă de partea de dedesubturi, ca în casa 8, da? De ceea ce, într-un mod negativ, ne reprimă și ne face rău. Asta este ceea ce Pluto va distruge sau distruge în fiecare dintre noi, nu doar la voi e vorba, da? Aici vorbim despre asta. Partea negativă a energiei vărsătorului pe casa a doua este eternul răzvrătit din punct de vedere mental, eternul fixist sau eternul ideilor fixe cu care se răzvrătește împotriva altora. Acum, hai să explicăm. Rebel, eternul rebel, care nu poate să îl, nu știu, să-l rebel fără motiv inclusiv, pentru că vărsătorul poate fi pe negativ, rebelul sau fanaticul fără niciun motiv. Așa, are idei de-astea fanatice și comportament fanatic fără niciun motiv. Această parte negativă a vărsătorului poate avea consecințe în viața ta materială, adică e ca și cum privește-ți banii. Ai bani? Sau cum îți merge din punct de vedere material? Pentru că acolo vei vedea dacă într-adevăr vorbim despre o manifestare negativă a vărsătorului în casa a doua sau o manifestare pozitivă. Da. Pluto, bineînțeles că asta va pune în evidență și ce îți rămâne de făcut este să transformi ceea ce nu îți aduce beneficii, da? Din punct de vedere al valorii personale, din punct de vedere al materialului pe care îl produci, din punct de vedere al autostimei tale, da, și așa mai departe. Pentru că de foarte multe ori, probabil că dacă aici vorbim despre o manifestare a unui mental fixist sau fanatic, sau un cert fanatism mental, aici putem să vorbim de faptul că poate nu te simți bine, de câte ori ai ieșiri din astea sincere, pentru că vărsătorul se ocupă cu sinceritatea și adevărul, însă nu te simți bine cu tine când ai anumite ieșiri sincere cu tentă de idee fixă, da? Ca și cum ăsta este adevărul suprem, într-un fel sau altul, da? Pluto, avantajul pentru mine, din punctul meu de vedere, avantajul acestei configurații stă în Pluto, care retrogradează timp de 5 luni de zile. O planetă care retrogradează este mană cerească din punctul meu de vedere, pentru că ne dă oportunitatea să ne revizuim aspecte din noi care nu ne fac bine și să le schimbăm între timp, da? Până când începe din nou mersul direct. Pe pozitiv, insist, vărsătorul pe pozitiv vorbește despre adevăr, egalitate, fraternitate și libertate, așa că, într-un fel sau altul, schimbarea pe care o cere Pluto este să fii corect și sincer față de tine și față de ceilalți, bineînțeles, să-ți folosești resursele interioare, acea originalitate care zace în tine, da? Să folosești acele resurse interioare împărțindu-le cu ceilalți, nu să fie într-un mod acumulativ doar pentru tine, doar eu să mă folosesc de acele resurse, nu, vorbim despre a împărți, pentru că vărsătorul în origine guvernează casa 11, în care vorbim despre comunitate. Trebuie să împarți cu comunitatea din care faci parte într-un fel sau altul acele resurse pe care le deții. Iar pe negativ, dacă manifestarea este negativă, în care vorbim despre o mentalitate fixistă de a face, de a construi, pentru că aici vorbim despre a face bani. În casa 2 facem bani. Dacă mentalitatea ta este fixistă doar într-o singură formă, pot să fac bani, Pluto va zice nu. Ai mult mai multe forme în care să faci bani. Da? Bun. Pe 12 mai avem luna plină din Scorpion, care din nou îți activează casa ta a 11, unde probabil că vei ajunge la un colaps emoțional sau la o limită din punct de vedere emoțional în ceea ce privește o comunitate, un grup de persoane.
Ai grijă, aici aș recomanda într-un fel sau altul să aveți grijă să nu colapsați dacă vă veți avea mai mult hateri în această perioadă. Eu mă includ. Deja a început oricum. Configurația asta se simte de cred că de pe 7 aprilie, dacă nu mă înșel. Nu în totalitate așa cum este ea, însă uh, uh, acest triunghi este activ de pe 7 aprilie. Eu am simțit mult mai mult hate în această perioadă, nu cu foarte mult mai mult, pentru că oricum n-am postat atât de mult ca în alte dăți, însă am simțit foarte mult, mult mai mult decât înainte. Așadar, în cazul în care și tu ai, nu știu, poate, de ce nu, faci ceva online, pentru că Casa 11 vorbește despre online, da? Și vei primi vei avea hater mai mulți, încearcă să nu colapsezi, da? Încearcă să... sfatul meu este să te sustragi, nu face haz de necaz. Însă, în același timp, poate fi ca tu să ajungi la un colaps emoțional din cauza că poate, de ce nu, într-un fel sau altul există o tensiune de a lua totul personal, simți ca un atac la persoană și să fii tu cel care să fii un hater. Da? Atenție, nici una și nici cealaltă. Încercați să observați. Casa 11 e ca și cum ne spune chiar dacă ne simțim prins în corzi, da? Aici, în acea perioadă, 12 mai, o săptămână înainte, o săptămână după, chiar dacă te vei simți prins în corzi, poate că ar trebui să, într-un fel sau altul, se pune o lumină, da? Se pune o lumină, soarele din Taur va ilumina zona casa 11 din viața ta. Când se iluminează ceva, acele emoții, acel colaps emoțional, poate că trebuie privit. Trebuie să privim emoțiile pe care le simțim, sentimentele pe care le avem în acea perioadă, pentru că poate spune ceva despre noi înșine, ne poate arăta ceva despre noi înșine, care ar trebui, de fapt, să revizuim noi înșine anumite comportamente sau ieșiri emoționale destructive față de ceilalți. Poate fi și asta pentru alții dintre noi. Pe 25 mai, guvernatorul tău, Saturn, face un pas și intră în casa ta a patra. Și vine într-un fel sau altul să-ți arate o realitate. Saturn vine să ne arate realitate fiecăruia dintre noi în această perioadă, în legătură cu trecutul tău și cu familia ta. Casa 4 are legătură cu trecutul și familia. Cu berbecul în casa 4, poate, unii dintre voi ați fost mai, nu știu, mai individualiști sau, hai să spunem, mai mult pentru voi decât pentru, mai singuratici, să zicem așa, decât apropiat de familia voastră, da? Sau poate că tu crezi că așa ți este mai bine, să fii mai detașat de familie. Atât Neptun cât și Saturn, pentru că Neptun se află deja în casa ta a patra, atât Neptun cât și Saturn vor face într-un fel sau altul să-ți schimbi părerea. Ca și cum ți se cere să-ți asumi responsabilitatea în ceea ce privește familia ta. Să-ți asumi din ce clan vii, da? Asumă-ți moștenirea de familie pe care o ai, de ce nu? Berbecul în casa patra ne poate vorbi despre faptul că unii dintre voi ați avut probabil o copilărie, îmi cer scuze, am vrut să zic, o copilărie unde poate ați fost mai mult singuri sau ați fost tratați cu răceală, poate fi și asta, da. Berbecul nu este un semn emoțional, nu. Din potrivă, pe negativ, bineînțeles, întotdeauna vorbim pe negativ pentru că bunul este bun, domne, asta este, îl știm cu toți, însă negativul e ca și cum nu prea vrem să-l privim. Și
Putem să vorbim despre unii dintre voi care ați avut o copilărie singuratică, ori ați fost singur la părinți, de ce nu? Sau aici vorbim despre faptul că vi s-au impus foarte multe restricții. Berbecul impune, da? Berbecul dă comandă într-un fel sau altul, da? Și probabil unii dintre voi poate exista și violență, de ce nu? Berbecul pe negativ poate vorbi despre, nu știu, părinți egoiști sau agresivi, de ce nu? Da. Violență, agresivitate încă există, pentru că fiind casa trecutului, încă există în interiorul vostru, bineînțeles, toți avem un trecut, există amintiri și experiențe de care încă nu puteți să vă detașați, probabil. Și de aia probabil preferați să stați singuri, să fiți reci cu familia voastră sau cu membrii familiei voastre. Însă Saturn vine să arate că e ca și cum vine să spună nu mai ești acel copil vulnerabil. Ok, în copilăria ta poate s-au întâmplat foarte multe lucruri care nu au fost benefice pentru un copil, însă nu mai ești acel copil vulnerabil. Este momentul să începi să te comporți ca un adult asumat, matur, da? Care face compromisuri cu el însuși pentru a se ocupa de el însuși, de a se disciplina, chiar dacă în copilărie disciplina poate era aplicată cu violență, de ce nu, pe vremurile noastre se folosea foarte mult bătaia ca disciplină, da? N-a scăpat nimeni, stați liniștiți. Despre asta vorbim. Aici e vorba despre, ok, acum trebuie să conștientizezi că nu poți să te mai agăți de evenimentele pe care au existat în trecutul tău sau în copilărie. E ca și cum trebuie să dizolvate Neptun aduce compasiune, dizolvare, iertare, dar iertarea, știți că și în tarot spun, iertarea nu înseamnă te iert tată sau mamă pentru că m-ai bătut, m-ai părăsit, te-ai comportat cu mine ca un animal. Nu e despre asta. Este despre a mă elibera eu, da? Am compasiune față de mine, față de tot ceea ce am trăit, față de acel copil vulnerabil care am fost și Neptun poate fi figura unui psiholog. Neptun cu simbolul care îl reprezintă este uh, uh, simbolul psihologiei, litera psi, da? Vorbim despre terapie. Pentru unii dintre voi, de ce nu? Să-mi asum rolul de adult, să merg să fac terapie ca să pot să mă vindec de acel trecut oribil pe care probabil l-am avut, da? De foarte multe ori în casa 4 se vede modul în care noi ne comportăm când ne simțim atacați, vulnerabili, și când vorbim despre energia berbecului în casa 4 putem să vorbim despre faptul că eu, că și eu sunt așa de Capricorn, însă nu cade berbecul pe casa 4, însă pot foarte bine să ascult ceea ce eu spun pentru că rezonează cu mine anumite lucruri. În casa 4 putem să vorbim despre un comportament agresiv. Tu, la rândul tău, bineînțeles că te aperi prin agresivitate, da? E un fel de nevoie de protecție sau o formă de apărare, dacă vrei, inconștientă, un comportament tipic de protecție emoțională. Atacul, agresivitatea. Da? Pe 12 mai, pe 27 mai avem lună nouă în Gemeni și la voi vă cade pe casa a 6-a, casa rutinei, casa serviciului, casa, nu știu, casa nici nu mai știu că mi se împletesc toate informațiile în cap. Casa, hai să o numim casa rutinei, casa sănătății, pentru că ne vorbim și despre sănătate aici, da. Și aici ca și cum, încă o dată lună nouă, încă o dată pot să am posibilitatea sau șansa să vreau să plantez o sămânță de intenție, da, care uh, care să aibă de văzut cu o
schimbare pe care eu pot să o fac în rutina mea zilnică. De exemplu, în intenția de a selecta uh, uh, informațiile care vin către mine, pentru că în Casa 6 există o certă atenție pe detaliu, o obsesie pe detaliu, este în origine Casa Fecioarei, tăiem firul în 7 și așa mai departe. Și aici, cu Gemini, e posibil ca unii dintre voi să fiți foarte, foarte mentali în fiecare zi, da? Adică așa ești tu, zi de zi. Tai firul în 7. Orice informație care vine, o dai și pe o parte și pe alta și vezi, încerci să-i cauți ceva. Încerci să-i cauți o explicație sau ceva. Atât de multă atenție pe detaliu și obsesie pe detaliu nu e bună, da? Aici e vorba despre, ok, plantez o sămânță de intenție în a începe să fac selecția acelor informații care vin către mine, cu care să nu mă obsedez, pentru că aici dacă mă uit la știri și văd, aoleu, uite, s-a stins lumina în Spania, 6 ore n-a avut nimeni lumină în Spania, aoleu, ce fac? Și încep, aoleu, aici se află sănătatea noastră. Sănătatea mentală cu gemenii, da, atenție mare, așadar, încercați să aveți grijă, să puneți sămânța de intenție de a filtra tot ceea ce vine către voi, pentru că e vorba despre sănătatea mentală care poate fi, într-un fel sau altul, afectată dacă nu selectezi și dacă nu renunți, într-un fel sau altul, la a mai tăia firul în 70. Da. Este un fel de plantez intenția de a mă autodisciplina, ca să așa este și despre disciplină, despre eforturile pe care eu trebuie să le fac zi de zi, într-un fel sau altul, un ritual pe care eu trebuie să-l fac în fiecare zi, ca mie să-mi fie mai bine din punct de vedere mental, să nu-mi explodeze capul cu tot felul de lucruri, da? Așadar, este despre a fi mai organizat, da? A putea face mai multe lucruri în același timp. Cu Gemini aici putem să facem 2 lucruri cel puțin în același timp, în fiecare zi, da? Um, și de ce nu? Să fii mai productiv, pentru că este o casă productivă, să fii mai util, atât cu timpul tău, cât și cu timpul celorlalți și așa mai departe. Da? Deci aici vorbim despre a planta acea sămânță de intenție. Cam asta e ceea ce eu simt să transmit pentru voi, dragii mei, nu mai am altceva. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare.